Te salut și bine ai venit pe canalul nostru de YouTube Metronic GCB. Tu cât de des îți gresezi utilajul? Noi am ales să folosim vaselina originală GCB. Pentru a ne ușura munca și a micșora timpul de lucru, folosim pentru gresare un pistol electric. Este un pistol electric proveniență germană, prevăzut cu o baterie de 20 de volți, două moduri de operare, low și high. Pe ecran vedem afișajul gramajului consumat. Noi avem pus un tub nou, să-i facem o probă. Vedeți cum crește cantitatea de vaselină consumată. L-am cumpărat din Germania, l-avem de aproximativ un an, n-am avut nicio problemă cu el. Kilometri reali, uzat puțin, cumpărat de la o bătrânică. Sperăm să-l folosim mult timp de acum încolo, fiindcă face o treabă grozavă. Vom începe cu partea de față și avem aproximativ 30 de puncte de gresare. Aceste două puncte ale brațului sunt cele mai solicitate. Este foarte important să nu le ratăm. Acum gresăm articulația nuții de față. Am terminat de gresat prima laterală a utilajului. Producătorii recomandă gresarea utilajului zilnic, însă am optat pentru a face acest lucru o dată la 2 zile, ajutându-ne de acest aparat care ne scutește de foarte multă muncă și mult timp. Am terminat cu partea din față, acum o să ne ocupăm de braț. Pentru aceasta trebuie să-l poziționăm pe centru, să-l întindem. Avem aproximativ 22 de puncte de gresare. Să-i dăm drumul la treabă. E foarte important ca punctele de gresare să fie curate. Noi avem un spray pe care îl folosim pentru acest lucru.
Sondajul este aproape gata. Mai avem doar 4 puncte la cardanele de la transmisie. Aparatul este prevăzut cu lumina pentru punctele întunecate. Asta a fost tot pentru azi, sper că v-a plăcut. Vă așteptăm și data viitoare cu noi clipuri.